Ne ajuți ca în toate și în tot ceea ce facem, numele Tău să fie înălțat. Vrem să fim exemple în lumea aceasta și prin comportament, prin purtare, prin vorbire. Îți mulțumesc pentru tot ce faci pentru noi și îți mulțumesc că ne-ai binecuvântat până aici. Fii lăudat și binecuvântat în veci de veci. Amin.